Bună seara! Salutare tuturor! Bine ai venit la o nouă ediție a sesiunii de miercuri. Iată-ne că am ajuns și la prima ediție din 2022 a emisiunii noastre săptămânale și mă bucur că ești aici cu mine. Am făcut un an de astfel de emisiuni. Cred că anul trecut, în ianuarie, am început noi sesiunea de miercuri, dacă mi-amintesc eu bine, și aș vrea să sărbătorim, să onorăm acest moment, da? Să ne bucurăm că de un an de zile suntem împreună, miercuri de miercuri la ora 20. Vreau să vorbim astăzi despre obiective, despre ce temă puteam noi vorbi la început de ianuarie, chiar în prima ediție, dacă nu despre obiective. O să te rog să-mi lași un comentariu și să-mi spui dacă mă vezi, dacă mă auzi, dacă totul funcționează în regulă din punct de vedere tehnic, dacă mă auzi bine, dacă totul este în regulă și de unde mă urmărești. De unde mă urmărești? Unde este acasă la tine astăzi sau unde ești? Poate ești încă în vacanță, da? Din ce oraș sau din ce țară? Mă bucur foarte mult atunci când văd că sunt români în comunitatea noastră de pretutinde, de prin toate orașele țării, de prin toate țările lumii. Chiar astăzi vorbeam cu o nouă cursantă a școlii de coaching tocmai din Franța. Bună seara, Cosmin, bună seara, Lili, salutare! Dida, salutare tuturor! Salutare, Roxy, bine ați venit din București! Iată că se aude și foarte bine. Salutare, Cristi! Din cabina camionului din Germania, ok, super, super, deci mă ajută foarte mult că îmi spuneți de unde mă urmăriți, pentru că sunt fascinată cât de răspândiți suntem și nu așa cum ne leagă aceeași energie până la urmă, aceeași dorință de creștere, aceeași dorință de evoluție, de a învăța mai mult, de a ne cunoaște mai mult pe noi înșine și de a ne duce viața la următorul nivel. Pentru că întotdeauna este un următor nivel. Indiferent unde ești acum, există loc de progres. Însă progresul apare în viață atunci când noi facem ceva în mod deliberat, în mod conștient. Salutare Ionela, salutare Cristi, salutare Florinel, salutare Lili, Ionela, Roxy, Gina. Ok, iată din Constanța, din Bistrița, din Alba Iulia, din Hunedoara, deci de peste tot suntem. V-ați setat obiective pentru anul acesta, pentru 2022? Am început anul eu cel puțin așa în super forță, da? Cu o mulțime de task-uri și o mulțime de activități și vreau să vă invit pe toți cei care sunteți live acum cu mine într-un program extraordinar la care lucrez de ceva timp, este complet gratuit, poți participa gratuit. Se numește Restart și te voi ajuta în cadrul acestui program să-ți resetezi tiparele mentale care îți provoacă suferință, nefericire, care îți produc rezultate proaste, de care nu ești mulțumit, nu așa? Ca să ai un start bun încă de la începutul anului. Programul este complet gratuit. Se desfășoară în perioada 9 ianuarie-13 ianuarie, adică începem duminică acum și terminăm programul joia viitoare. În fiecare zi ne vom întâlni live de la ora 19. Detalii despre unde ne întâlnim online, da? Adică linkul pe care mă poți vedea în fiecare seară, pentru că este exclusiv doar pentru cei care se înscriu în acest program. Îl primești după ce te înscrii în program gratuit pe ninaparaschivescu.ro/restart. Da? Deci ninaparaschivescu.ro/restart. Acolo ne vedem în cadrul programului Restart pentru a te învăța și pentru a te ajuta să-ți resetezi tiparele mentale, pentru că totul pleacă de la gândurile noastre, însă gândurile noastre sunt ca niște ciorchine și avem acele convingeri rădăcină în mintea noastră și dacă crezi un anumit lucru, automat, bazându-te pe logică, de exemplu, vei ajunge să crezi un alt lucru care decurge din prima convingere. Și uite, așa aveam convingere din convingere din convingere,
da? Și te trezești la un anumit moment dat că pe baza ideilor pe care le ai în mintea ta, ai un anumit comportament, iar acel comportament nu-ți produce rezultatul pe care tu ți-l dorești. Ce facem cu un computer atunci când se blochează, de exemplu? Ce facem cu un computer când se blochează? Îi dăm shutdown? Nu îi dăm shutdown, da? Îi dăm sleep mode, îl punem pe sleep? Nu îl punem pe sleep, că nu vrem să doarmă computerul, vrem să funcționeze. Ce mai facem cu computerul? Îl spargem, îl aruncăm, îl stricăm, îl învinovățim, îi spunem că nu este suficient de bun, ne supărăm pe el, ne enervăm? Nu facem lucrul acesta, ci ce facem cu computerul? Îi dăm un restart ca să putem să îl folosim din nou. Exact așa este și mintea noastră, așa funcționează și creierul nostru. Da? Adică nu trebuie să credem despre noi că suntem insuficient de buni, că nu suntem suficient de dezvoltați, că suntem defecți, că este ceva în neregulă cu noi, că suntem cumva, că e ceva în neregulă cu noi, că suntem stricați, că suntem rupți, că e ceva urât cu noi, nu, ci este doar un sistem de convingeri, un sistem de credințe pe care noi ni le-am format încă de când eram copii. Am luat decizii la modul inconștient și pe baza acelor decizii ne comportăm astăzi în viața noastră de adulți, crezând că facem lucrurile în modul corect. Pentru a-ți atinge obiectivele, ai nevoie să faci această resetare a creierului tău permanent, adică să te întorci la zero și să poți să ai funcționalitățile optime, adică să poți să funcționezi la capacitate maximă, pentru că de fiecare dată când îți setezi un obiectiv, de exemplu, tu îți vei seta un obiectiv în baza gândirii pe care o ai acum în prezent. Adică, dacă locuiești într-un oraș de provincie, ai o anumită sumă, câștigi 3.000 de lei, de exemplu, ești femeie, ești singură, ai profesia X, ești profesoară, de exemplu, obiectivele tale vor fi raportate la gândirea pe care tu o ai, având aceste caracteristici, da? Având gândurile pe care tu le ai și aceste caracteristici psihosociale. Dacă, în schimb, tu vei veni și vei evolua, vei atinge obiectivele pe care ți le-ai propus și treci la următorul nivel în viața ta, treci la următorul nivel, de exemplu, poate nu mai ești singură, ești într-o relație de cuplu, poate nu mai câștigi 3.000 de lei, poate câștigi 6.000 de lei, poate nu mai locuiești la bloc, poate locuiești la casă, atunci și obiectivele tale se vor schimba pentru că tu te-ai schimbat. Și faptul că tu te-ai schimbat, se vede lucrul acesta și în exterior. Adică în exterior în ce anume? Se vede în exterior în relațiile pe care tu le ai, în mediul în care trăiești, colegii, prietenii pe care îi ai, casa în care locuiești, mimica feței tale, gesturile, mersul tău, felul în care te aranjezi, felul în care te îmbraci, felul în care vorbești. Adică pot fi văzute aceste schimbări interioare și cu ochiul liber. Însă, vreau să vă întreb dacă voi v-ați setat obiective pentru 2022. Așa cum știți, am fondat școala de coaching și în școala de coaching prin școala de coaching îi ajut pe oameni să-și îndeplinească obiectivele și formez specialiști în domeniu, oamenii care își doresc să practice această meserie și să-i ajute la rândul lor pe alți oameni pentru a-și atinge obiectivele, se numesc coach, da? Life coach sau business coach. Și vreau astăzi să vorbim despre obiective pentru că este un an nou, suntem la un început de drum nou și avem nevoie de o direcție nouă. Dacă nu ai tu o direcție, vor avea alții o direcție pentru tine. Și știu că poate ai mai auzit lucrul acesta, însă aș vrea să mă asigur că l-ai integrat în ființa ta și că nu îl știi doar la nivel rațional. Ce se întâmplă dacă, de exemplu, tu nu ai un obiectiv pentru cariera ta? Se va trezi șeful că îți dă din ce în ce mai mult de lucru,
sau poate că apar schimbări în departamentul în care ești sau te schimbă de pe poziția pe care ești, te mută într-un alt departament, de exemplu, și atunci te trezești practic într-o nouă situație pe care tu nu ți-ai propus-o. Și nu se știe dacă te avantajează acea situație sau dacă nu te avantajează. De aceea, în momentul în care tu ai un obiectiv de carieră sau în oricare altă arie a vieții ar fi, tu ai o direcție clară și tu știi dacă schimbarea care a apărut în viața ta, cu voia ta sau fără voia ta, poate fi o circumstanță, pur și simplu s-a întâmplat, da, este un eveniment al vieții asupra căruia nu ai avut control, știi dacă acea schimbare este pe direcția obiectivului tău. Ce înseamnă să ai un obiectiv? Înseamnă să ai o țintă, să ai un target, să-ți spui vreau să ajung aici. La finalul anului 2022 eu mi-am propus să ajung aici în acest punct. Și poate fi un obiectiv pe care să ți-l setezi pentru anul acesta, poate fi un obiectiv pe care să ți-l setezi pentru următorii 3-5 ani sau poate fi un obiectiv lifetime, pentru toată viața. Este acel obiectiv uriaș. Aș vrea să fac aici o precizare legată de obiective, pentru că știu că din ce în ce mai mulți oameni sunt pasionați de dezvoltare personală și mă bucură lucrul acesta, însă în momentul în care afli de dezvoltare personală, s-ar putea să afli anumite informații pe care să nu le înțelegi în modul cel mai potrivit sau să nu-ți fie livrate în modul cel mai util care să te servească cel mai mult. Și avem aici acel concept de visează mare, stabilește-ți obiective mari. Și vreau să aduc puțină claritate în zona aceasta. Ce înseamnă să visezi mare? Înseamnă să-ți propui un obiectiv mare pentru tine, da? Ceea ce pentru tine este mare, poate pentru altul este uriaș sau este mic, da? Dar pentru tine să fie un obiectiv mare, însă atenție, dragii mei, acel obiectiv mare, el nu trebuie să-l realizezi săptămâna viitoare sau anul acesta. Obiectivul mare este un obiectiv pe care ți l-ai propus pe termen lung. Asta este greșeala pe care o fac foarte mulți oameni, că își propun aceste obiective, de exemplu, mari, dar și le propun pe un termen scurt. Și pentru că nu le realizează, apoi se frustrează, se învinovățesc, își reîntăresc și mai mult convingerea despre ei înșiși că nu sunt suficient de buni, că nu merită și renunță să mai încerce. Și ca atare abandonează cursa. Deci un obiectiv mare ți-l stabilești pentru o perioadă mai lungă de timp, iar apoi acel obiectiv mare vii și ei îl împarți în obiective mai mici sau în segmente, în borne pe care să le atingi pe termen de un an, pe termen de 6 luni, de exemplu, trimestru, lunar. Un alt motiv, sau hai să vedem obiectivele voastre, da? Pentru că vreau să vorbesc despre câteva motive pentru care oamenii nu își ating obiectivele, care sunt greșelile pe care le facem atunci când ne setăm obiectivele, pentru că primul pas pentru a realiza ceva este să-ți propui, da? Să-ți setezi obiectivul, însă e important să-l setezi corect. Lăsați-mi un comentariu și spuneți-mi care sunt obiectivele voastre pentru 2022. Care sunt obiectivele pentru anul acesta, pentru că sunt tare curioasă să aflu ce anume îți dorești să realizezi. Imaginează-ți că suntem la finalul lui decembrie 2022 și te simți atât de mândru și de recunoscător și de fericit și de mulțumit că ai realizat ce anume. Da? Acela este obiectivul tău pentru anul acesta și aș vrea să-mi lăsați un comentariu cu obiectivele voastre pentru anul 2022. Bun. Până vin comentariile de la voi, ce vreau eu să spun este faptul că unul dintre motivele pentru care nu ne atingem obiectivele este acela că nu le scriem, nu le punem în scris. Este important un obiectiv să îl ai în scris. Dacă ai mai multe obiective, de exemplu, sau dacă ai mai multe visuri,
îți recomand un exercițiu super valoros. Eu chiar astăzi l-am făcut. Am lăsat la bucătărie caietul, da? Caietul visurilor se numește. Este un exercițiu extraordinar de valoros care pe mine m-a ajutat de-a lungul anilor să-mi ating o serie de obiective care altădată poate că nici nu visam să le ating sau doar erau așa niște visuri frumoase, da? Dar nu mă gândeam că le voi realiza atât de curând. Și cum faci, de exemplu, acest caiet al visurilor? Îți iei un caiet studențesc, de preferat, da, mare, și îți stabilești aici o serie întreagă de visuri. Visuri pe care să le realizezi sau pe care să le împlinești în această viață. Nu neapărat anul acesta. Da, pot fi unele pe care să ți le setezi pentru anul acesta sau pentru primăvara aceasta, de exemplu, dar ele sunt visuri pe care tu vrei să le realizezi în perioada următoare. Și pe fiecare coală a caietului, da, pe fiecare pagină a caietului, pe pagina din dreapta, îți vei lipi o fotografie pe care o tipărești, cauți o fotografie pe internet, care să fie sugestivă pentru obiectivul tău. De exemplu, vrei o casă, vei căuta pe internet o imagine cu o casă cât mai aproape de ceea ce îți dorești tu și vei printa acea casă, da? O tipărești, o decupezi dacă este nevoie și o lipești pe pagina din dreapta a caietului. Iar acolo, important, fotografia să-ți lase spațiu liber pe pagină, astfel încât să poți să și scrii acolo. Și vei scrie mare titlul obiectivului, de exemplu, am casa mea și dai detaliile pe care vrei să le dai în legătură cu locuința pe care vrei să o achiziționezi. Apoi, foarte important aici, în momentul în care faci acest exercițiu, este să vorbești la timpul prezent, ca și cum deja ai intrat în posesia acestei case și să scrii cuvinte care exprimă emoții despre obiectivul acela, adică cum te vei simți tu odată ce ai atins acel obiectiv, care este starea pe care tu o ai în momentul în care experimentezi acel obiectiv, de exemplu, dacă este vorba despre o călătorie sau dacă este vorba despre a locui în casa respectivă sau a avea o relație de cuplu fericită și împlinită. Da? Sau, iată, permis și autoturism. Cum te vei simți în momentul în care vei avea mașina visurilor tale. Bun. Hai să mergem mai departe, da? Deci faci acest caiet al visurilor, dar până să ajungi la caietul de visuri, este important să-ți stabilești obiectivele. Și iată, deja că avem câteva răspunsuri de la voi, permis și autoturism. Anul acesta vreau să citesc toată Biblia și să fac voia lui Dumnezeu, să mă mulțumesc cu ce îmi rezervă viața și viitorul. Un obiectiv personal, să mă autodepășesc, este singurul obiectiv, să-mi găsesc liniștea, să învăț o limbă străină și să ajung un copywriter foarte bun. Ok, îți creezi un vis și apoi lupți pentru el. Bun, aștept în continuare răspunsurile voastre cu obiectivele pe care le aveți pentru 2022. Un teren la munte lângă pădure și să reloc o casă, vedem, din lemn. Ok, super, bun. Deci, ce aș vrea să vă spun? În primul rând, vă felicit pentru că aveți obiective. Este primul criteriu pentru a face progres și a ajunge la următorul nivel. Adică să ai o direcție. Dacă n-ai o direcție, nu vei realiza nimic. Te vei trezi că trece 2022 și că trăiești, adică doar existi de la o zi la alta, casă, serviciu, activitățile obișnuite, dar n-ai făcut niciun progres consistent în viața ta. De aceea tu trebuie să-ți propui niște lucruri, însă atenție, obiectivele trebuie să fie foarte specifice și deja am observat aici la o parte dintre voi că obiectivul nu este specific, este principala greșeală, dragii mei, pe care o fac oamenii în momentul în care își pun în minte un lucru. Odată, nu scriu acest obiectiv și este important să l-ai scris, da? Să l-ai scris obiectiv, adică să faci acel caiet al visurilor sau acel panou al visurilor. Îți iei imaginea respective, cuvintele respective, câteva propoziții, le pui pe panoul visurilor. Sau, ce mai poți să mai faci? Îți iei
un post-it din acesta, da, sau iei o carte de vizită și scrii pe acea carte de vizită, întorci cartea de vizită invers, da, sau pe un post-it din acesta și îți scrii obiectivul și îl ții undeva la vedere lângă tine. Tot timpul, în momentul în care îl atingi, în momentul în care îl vizualizezi, tu să te conectezi din punct de vedere emoțional cu visul tău, cu dorința ta, cu ceea ce tu vrei să realizezi. Însă, hai să vorbim despre specificitate. Da, foarte mulți oameni eșuează în a-și atinge obiectivele după ce și-au setat obiective, da? Deci după ce au o direcție și au un următor nivel, pentru că nu le este foarte clar ceea ce vor și nu-și stabilesc cu claritate ceea ce vor. A spune, de exemplu, că vreau să-mi cresc veniturile sau că vreau să am mai mulți bani este un obiectiv vag. Este extrem de vag. În momentul în care ai găsit pe jos, pe stradă, 10 bani, deja ai mai mulți bani. Deja ai venituri mai mari. Creierul nostru nu are o direcție clară dacă nu i-o setăm noi. Iar creierul tău are nevoie, în cazul acesta, de exemplu, al veniturilor, are nevoie de o sumă pe care să o setezi. Iarăși, de exemplu, am văzut aici un obiectiv numai puțin, să mă autodepășesc, de exemplu, să mă autodepășesc, să evoluez, să devin un om mai bun, să am liniște. Ce înseamnă lucrurile acestea? Pentru că sunt obiective foarte vagi. Da? Sunt foarte vagi și subconștientul tău este cel care face munca cea mai grea. Da? Adică tu cu conștientul, partea conștientă din minte, da? Partea aceasta conștientă din minte este cea care te ajută să-ți setezi obiectivul, ți l-ai ales, da? L-ai pus acolo, te focusezi pe el tot timpul. Faci exerciții de genul acesta pentru a-ți ține obiectivul în minte, da? Însă pentru asta tu vei folosi partea de minte conștientă. Iar munca cea mai grea, adică să vadă oportunitățile, să te trezești la un moment dat că nu știi de ce, dar dai un telefon cuiva, căreia nu i-ai mai dat de mult un telefon. Și acea persoană te conectează cu o altă persoană care te ajută să mai faci un pas în direcția obiectivului tău. Subconștientul este cel care se activează în momentul în care tu îți menții focusul pe obiectiv. Dar ca tu să poți să activezi subconștientul, vei avea nevoie de o țintă precisă. Ori dacă îi spui liniște, să mă autodepășesc, să mă valorizez mai mult sau să îmi cresc veniturile sau să câștig mai mulți bani, lucrurile acestea, sau să-mi cumpăr o mașină, lucrurile acestea sunt vagi. Sunt extrem de vagi, iar subconștientul nostru nu are ținta setată. Pentru că subconștientul este ca pilotul automat al unui avion. Ai setat, da, sau pe GPS, da, pe GPS, că avem toți, cred că folosim în ziua de astăzi GPS-ul pe telefon, da, pe Google Maps. Ce faci pe Google Maps ca să funcționeze bine aplicația? De la locația de unde ești, ai pus o direcție, dar pui o direcție, pui doar orașul, vreau să mă ducă spre Pitești sau vreau să mă ducă în sudul Bucureștiului sau în nordul Bucureștiului? Nu. Ci vei trece o stradă și un număr ca să fii sigur că ai ajuns la destinație. Exact același lucru este valabil și în privința obiectivelor noastre. Deci de aceea va trebui să scrii specific. Strategia, de exemplu, hai să vorbim despre un obiectiv financiar. Strategia pentru a câștiga 1.000 de euro este diferită față de strategia pentru a câștiga 10.000 de euro. Într-o lună, să zicem, da? Sau și într-un an. Este diferită. Strategia pentru a câștiga 200 de euro lunar în plus este diferită față de strategia de a câștiga 1.000 de euro lunar în plus. Strategia de a câștiga venituri mai mari cu un alt job, da? Cu un alt job este diferită față de strategia de a promova la actualul loc de muncă sau de a te muta pe o nouă poziție la actualul loc de muncă sau de a-ți face afacerea ta sau de a crea un produs, un serviciu.
Deci sunt strategii diferite, de aceea va trebui să știi clar ce anume îți dorești, ca apoi să vezi care este strategia potrivită. Nu știu dacă mă fac înțeleasă, da? Sper că da. Dacă sunt întrebări, mi le adresați. Da? Mi le adresați. Să vorbești cu tine, îți reamintește tocmai de ceea ce ți-ai impus și urmează pas cu pas, nu te uita în față. Ok, bun, fiecare pas Am 5, iată că ne spune Dida, eu am un carnețel cu obiectivele pentru 2022, am 5 obiective principale și altele mai mici care mă ajută în realizarea celor principale. Dida, dragă, țin să te dezamăgesc și îmi pare rău că sunt eu persoana care spune lucrul acesta, însă cred că te va ajuta foarte mult. În momentul în care am 5 obiective principale și altele mai mici, practic nu ai niciun obiectiv principal. Nu există 5 lucruri principale, există unul, maxim 2 cel mult. Da? Asta este o altă capcană în care pică mulți oameni. În momentul în care ți-ai pus prea multe obiective care sunt principale, creierul tău nu mai știe ce este important și ce este secundar. În momentul în care ești pus în fața unei alegeri, de exemplu, ce fac acum? Lucrez la afacerea mea sau merg să fac sport? Sau gătesc? Sau mă ocup de înfrumusețare? Sau mă ocup de cealaltă afacere? Da? Adică creierul nostru are nevoie de o prioritate. De aceea recomandarea mea pentru voi este să vă setați o prioritate de top pentru anul acesta, adică un obiectiv major, indiferent care este domeniul. Un obiectiv major sau eventual maxim 2, să zicem, dar dacă sunt 2, atunci să fie unul profesional și unul personal. Sau nu contează ordinea, unul personal, unul profesional, da? Adică în 2 arii diferite ale vieții, sau sănătate, sau familie, sau timp liber, da? Însă, unul dintre ele va fi cel principal, cel către care tu îți vei pune toată energia, tot focusul, toată munca ta. Și nu te îngrijora că celelalte arii ale vieții tale vor rămâne nesatisfăcute, neîmplinite, sau că acolo nu-ți vei îndeplini obiective, sau că acolo nu vei face progres, pentru că vei face progres. Ca tu să realizezi un obiectiv mare într-o arie a vieții tale, automat va trebui să devii o versiune mai bună a ta. Va trebui să dobândești noi abilități și în special abilități psihologice, dincolo de abilitățile profesionale sau tehnice pe care le ai de dobândit, va trebui să dobândești abilități psihologice pentru atingerea unui obiectiv. Ce înțeleg prin aceste abilități psihologice? De exemplu, abilități precum disciplina, abilități precum empatia, abilități precum comunicarea eficientă, abilități precum oferirea unui feedback, abilități precum încrederea în tine, abilități precum curajul. Va trebui să dobândești aceste calități pentru a-ți atinge obiectivul pe care tu ți-l dorești. Personal, profesional, de sănătate, oricare ar fi aria în care ți-ai propus acel obiectiv principal. Crezi acum, te întreb, crezi oare că odată ce ai aceste calități, ele nu se vor reflecta oare și în celelalte arii ale vieții tale? Ba da, firește că da. Odată ce tu ai adus în tine încredere, curaj, iubire, deschidere, empatie, comunicare, odată ce ai adus aceste calități, automat ai devenit o versiune mai bună a ta. Devenind o versiune mai bună a ta și având aceste calități, în momentul în care tu te manifesti într-o altă arie a vieții tale, vei crea un rezultat diferit, un rezultat mai bun. De ce? Pentru că tu ești diferit. Tu ești o persoană nouă, tu ești un om mai bun. Și automat
vei avea mai multă bogăție în acea arie a vieții tale. Cu alte cuvinte, odată ce ai crescut într-un plan, automat vei atrage creșterea și pe celelalte planuri. Poate nu la fel de mult, da? Însă vei atrage creștere și pe celelalte planuri, pe care le scriem primele pe cel major prioritar care se îndeplinește în perioada mai lungă sau pe cel care să se îndeplinească într-o perioadă mai scurtă. Depinde, Delia, ce înseamnă lung și scurt, de exemplu. Da? Adică nu știu exact la ce anume te referi. Însă, hai să dau exemplu cum procedez eu. Am un obiectiv sau știu care mi este direcția pe care o am pentru următorii 10 ani, să zicem, da, din punct de vedere profesional, știu care mi este obiectivul meu, știu unde îmi doresc să ajung, care este viziunea mea despre ce vreau să creez din punct de vedere al business-ului, din punct de vedere al profesiei. Iar apoi am obiectivul anului. Ce îmi doresc să realizez anul acesta? Da? Ce îmi doresc să realizez anul acesta? Iar obiectivul nu trebuie să fie unul singur în sensul că un singur lucru. Adică obiectivul nu este un task, nu este o sarcină. Ci obiectivul poate fi, de exemplu, ca tu să ajungi, dau un exemplu pe business sau pe profesie, ca tu să ajungi la o anumită cifră de afaceri sau ca tu să ajungi la o anumită sumă pe care să o câștigi la serviciu, vor trebui automat îndeplinite alte obiective mai mici care decurg cumva, sunt dedesubtul acelui obiectiv mai mare, de exemplu. Bun. Poți scrie un obiectiv pentru fiecare arie a vieții? Da, poți scrie un obiectiv pentru fiecare arie a vieții, însă unul va fi principal. Și vreau să vă împărtășesc aici cum s-a întâmplat cu mine acum câțiva ani, chiar înainte de pandemie. Îmi propusesem un obiectiv pe business și am ajuns să fac sport timp de 4 ori, uneori chiar 5 ori pe săptămână pentru a-mi atinge acel obiectiv de business. De ce? Pentru că în procesul de coaching am ajuns la concluzia că am nevoie de un mindset mai puternic, am nevoie de mai multă energie fizică, da? Să mă simt mai energică. Și ca atare, soluția pe care am găsit-o a fost să fac mișcare, să mișc corpul din punct de vedere fizic. Deci iată cum un obiectiv care ar fi fost super secundar pentru mine a ajuns să se îndeplinească de la sine printr-un obiectiv, de exemplu, profesional. La fel se întâmplă și din punct de vedere personal. În momentul în care tu ți-ai dezvoltat anumite abilități, vei atrage automat rezultate și în celelalte arii ale vieții. Bun. Deci, prima condiție este să fie specific obiectivul, da? Să fie specific. Deci nu obiective de tipul vreau să fiu fericit, ci ce înseamnă pentru tine să fii fericit. Da? Îmi doresc o relație. Ce fel de relație îți dorești? Îmi doresc liniște. Ce înseamnă pentru tine liniștea, de exemplu? Da? Ce înseamnă pentru tine liniștea? Cum o vizualizezi? Iar obiectivul poate să fie formulat așa, în 5 rânduri, da? În dita mai fraza poate să fie obiectivul tău formulat. Deci vei vrea să dai detalii pentru acest obiectiv, da? Bun. Apoi, un alt motiv pentru care oamenii nu-și ating obiectivele, deci am spus așa, odată că nu-și setează obiective, apoi că nu și le notează în scris. În momentul în care tu ți-ai notat obiectivele în scris, cu atât mai mult în momentul în care ai făcut acel caiet al visurilor sau panoul visurilor, tu ți-ai luat un angajament față de tine. Ai pus energia ta acolo. În momentul în care scrii, energia ta se pune pe acea hârtie. Îți rămâne. Este ca un însemn, ca un angajament, ca un commitment, da? care rămâne pentru tine marcat în timp. Bun. Un alt
motiv, da? Am spus că este vorba despre lipsa specificității. Apoi, mulți oameni se îndoiesc de ei înșiși, da? Deci au dubii, nu cred în abilitățile lor. Păi, cum să realizezi un obiectiv dacă nu crezi că poți să-l realizezi? Este principalul criteriu. De aceea, obiectivul pe termen de 1 an, de exemplu, trebuie să fie un obiectiv care să te provoace, da? Dar care să te provoace, dar care să fie realizabil. Adică nu-ți vei propune from zero to hero peste noapte, pentru că așa ceva nu este posibil. Da? Nu este sau sunt excepții sau sunt lucruri mai rar întâlnite. Vei vrea să-ți propui un obiectiv suficient de mare cât să te provoace, dar să fie un obiectiv realizabil. Bun. Aici, ce se întâmplă cu acest suficient de provocator? Sunt oameni care își propun obiective prea mici. Așa cum avem oameni care își propun obiective fantasmagorice de mari pentru perioada de timp în care vor să realizeze respectivul lucru, la fel avem și oameni care își propun obiective foarte mici. Ori dacă obiectivul tău este foarte mic, nu vei crește. Scopul unui obiectiv este să te facă să crești, este să te ajute să te dezvolți, să îți dezvolți abilitățile, să înveți lucruri noi, din punct de vedere personal, din punct de vedere profesional, să devii o altă persoană, să devii cineva mai mult, da? Practic să te transformi tu pe tine la nivel de identitate. Ori dacă obiectivul tău este mic și nu te provoacă, atunci el este un task. Dacă pentru tine este ușor să-ți cumperi o mașină și deja știi, păi fac așa, ok, și gata, mi-am cumpărat mașina în luna D. Am economisit atâția bani, ok, și mi-am cumpărat mașina. Ăsta nu este un obiectiv, nu din punct de vedere al dezvoltării personale, pentru că nu există dezvoltare. Există doar acțiuni concrete, specifice, pe care tu le faci ca să-ți atingi acel obiectiv. Adică este un task împărțit în mai multe task-uri mai mici. În fiecare lună economisesc atâția bani și la vară mi-am cumpărat mașina. Obiectivul trebuie să fie ceva ce nu știi cum să realizezi acum. Ceva ce pare wow, super fain. Deci ar fi extraordinar să realizezi lucrul acesta. E realizabil, știu că este realizabil, dar încă nu-mi dau seama cum o să fac. Încă nu-mi dau seama cum, n-am strategia, nu știu cumul. Și în momentul în care tu îți concentrezi creierul pe lucrul acesta, atunci subconștientul tău va începe să intre în acțiune și subconștientul nu doarme niciodată, nici măcar atunci când tu dormi, și face conexiuni. Și te vei surprinde că te trezești dimineața la 4 că ți-a venit o idee. Sau că ai simțit așa inspirația că astăzi să nu uiți să te duci pe strada X sau să dai un telefon persoanei Y, de exemplu. Subconștientul tău va începe să creeze astfel de conexiuni, să vadă oportunități și să-ți deschidă ușă după ușă, să-ți deschidă calea, astfel încât tu să te apropii de acel obiectiv și să îl realizezi. Bun. Deci, un alt motiv pentru care oamenii nu realizează obiectivul este pentru că au dubii în legătură cu ei înșiși. În momentul în care te îndoiești de tine, ți-ai scăzut șansele de a-ți realiza obiectivul. De ce? Pentru că neavând această încredere în tine, practic nu mai acționezi, nu mai faci pașii de acțiune. Vei începe să ai mindset-ul acela sărăcăcios de tipul păi și ce contează dacă fac lucrul ăsta, și ce contează sarcina asta, sau hai că astăzi nu se pune, hai că asta nu contează, poate că în seara asta am voie să mănânc prăjitură, sau mâine pot să sar peste gimnastică, sau hai că astăzi nu lucrez, nu trimit acest mail, oricare ar fi task-urile pe care tu le ai de făcut. Da? Bun. Un alt motiv pentru care oamenii nu-și ating obiectivele este faptul că nu lucrează pentru ele.
Este un motiv, din păcate, frecvent pe care îl întâlnim în cazul multor oameni. Nu lucrează pentru obiectivele lor. Și de ce nu lucrează pentru obiectivele lor? Uneori se poate ca obiectivul să nu fie suficient de motivant pentru ei. Sunt oameni care își propun obiective care nu sunt ale lor. Sunt obiective pe care se gândesc că ar fi bine să le îndeplinească, că așa dă bine în societate sau că ai făcut 30 de ani și că te gândești că ar fi bine să te așezi la casa ta, ar fi bine să te căsătorești, să ai o relație, să faci un copil, să-ți faci un credit, dar tu poate că îți dorești să îți iei rucsacul în spate și să călătorești sau să te duci să lucrezi 2-3 luni din străinătate. Deci, în momentul în care nu te simți suficient de motivat să lucrezi pentru acel obiectiv, fie obiectivul poate că nu este al tău, da? Poate că este un obiectiv care l-ai împrumutat din societate sau poate că este un obiectiv care știi că ar vrea mama să-l îndeplinești sau tata sau soția sau soțul sau copilul, da? Dar nu tu. Pentru a îndeplini un obiectiv, el trebuie să fie în primul rând al tău, să-l vrei tu cu toată ființa, să te entuziasmeze în momentul în care te gândești la el, să fii, wow, vreau treaba asta, adică sunt dispus să muncesc pentru acest obiectiv. Da? Sunt dispus să muncesc, sunt dispus să îmi suflec mânăcile, să-mi mișc fundul și să trec la treabă, să fac ce este de făcut pentru acest obiectiv. Atunci când nu lucrezi pentru obiectivul tău, când te lași distras, când pierzi vremea pe internet, pierzi vremea la televizor, pierzi vremea în conversații, pierzi vremea îndeplinind poate obiectivele altora, da? Atunci te îndepărtezi de ținta pe care tu ți-ai propus-o. Foarte mulți oameni cred că este suficient doar să-ți dorești ceva și că lucrul acesta se va îndeplini. A-ți dori este prima parte, însă după aceea ai nevoie să-ți faci un plan și ai nevoie să execuți acel plan. Acțiunea este cea care leagă planul sau universul mental de universul fizic, adică material, cel în care vezi obiectivul realizat, adică vezi casa cumpărată, vezi mașina cumpărată, vezi relația în care trăiești, de exemplu, sau te vezi lucrând într-o altă profesie, într-un alt domeniu de activitate. Acțiunea este cea care produce schimbarea. Partea mentală sau psihologică este prima parte și într-adevăr contează 80%. Îndeplinirea unui obiectiv este 80% psihologie. Însă, după aceea, ai nevoie și de acel 20% strategie sau acțiune, dar ai nevoie de acțiune. Oricât de mult te-ai gândit la un Ferrari roșu, oricâte meditații ghidate îi face despre un Ferrari roșu, nu o să bată la ușa ta. Oricât de mult te-ai gândit la o mărire de salariu sau la o promovare la job sau la triplarea clienților din afacerea ta, nu vei vedea aceste obiective la ușa ta împachetate cu fundiță, da, cadou de la univers, dacă tu nu faci ceva concret pentru aceste lucruri. Bun. Hai să vedem, este obiectivul meu care pentru oricare din jur este aiurea. Păi, Stella, dragă, aici trebuie să ai grijă să-ți protejezi obiectivul pe care îl ai. Nu toți oamenii vor înțelege unde vrei tu să ajungi. De ce? Imaginați-vă universul ca un spectru de frecvențe, exact cum sunt frecvențele radio, da? Deci îți imaginezi așa ca o coală de hârtie, da? Așa, ca un dreptunghi și de jos până sus, linie după linie, după linie, după linie, orizontală, foarte dese și subțiri, da? O linie și încă o linie și încă o linie și încă o linie și fiecare din aceste linii reprezintă câte o frecvență. În momentul în care tu vorbești cuiva despre obiectivul tău, îi vorbești despre frecvența aceasta de aici, de undeva. Să spunem frecvența
93,5. Da? Ca și cum ar fi la radio. 93,5. Tu te-ai conectat la frecvența asta. Creierul tău s-a conectat la frecvența asta. Foarte important este să te conectezi și emoțional la această frecvență, adică să simți acel obiectiv, să crezi că el va fi realizat, să ai această credință, să ai această certitudine. Când închizi ochii sau când privești înainte, în față, tu să știi, da, voi realiza acest obiectiv. Apoi, în momentul în care vii și vorbești cu cineva despre acest obiectiv al tău, tu te-ai conectat acolo la frecvența asta, dar acel obiectiv încă nu este realizat în viața ta, el nu este materializat, este doar în mintea ta, este doar o idee în mintea ta. Și ca atare, obiectivul tău este aici, iar tu ești aici pe frecvența de aici. Deci obiectivul tău este la 93,5, dar tu se poate să fii la 72,5. Iar oamenii din jurul tău, unde vor fi? Oamenii din jurul tău sunt aproximativ pe aceeași frecvență ca și tine, adică și ei sunt tot aici la 72,5. Ori fi la 72,7 unii, alții vor fi la 71,9, de exemplu. Dar maxii sunt cu o treaptă mai sus, cu o treaptă mai jos. Și în momentul în care tu ei vorbi despre acest obiectiv, ei nu sunt conectați la acest obiectiv al tău, ei nu sunt conectați la această frecvență. De aceea obiectivul tău împărtășește-l cu oameni care știi că sunt conectați la acea frecvență, cu oameni care poate deja au atins acel obiectiv sau cu oameni care își doresc și ei să obțină același lucru. Pentru că ceilalți nu-ți vor înțelege obiectivul și din contră s-ar putea să te descurajeze. Un alt motiv pentru care oamenii nu-și îndeplinesc un obiectiv este acela că nu-și setează obiectivul astfel încât să depindă doar de ei. Iar aceasta este o greșeală frecventă pe care o întâlnim în special în relații de cuplu, de familie, profesionale, de multe feluri. Obiectivul, ca tu să-l realizezi, el trebuie să depindă de tine și nu de terțe persoane. Pentru că nu poți controla ce face o altă persoană. Cu alte cuvinte, nu este un obiectiv să vii să spui îmi doresc să mă căsătoresc cu Ionel Popescu. Da? Nu este un obiectiv, pentru că nu putem interveni pe liberul arbitru al unei alte persoane. La fel nu este un obiectiv să vii să spui îmi doresc fiul meu să ia bacalaureatul. Pentru că el ia bacalaureatul, el este cel care va trebui să facă pașii de acțiune pentru a lua bacalaureatul. Nu poți tu să înveți în locul lui, nu poți tu să mergi în locul lui să dai examenul. Aceste obiective trebuie întotdeauna transformate, convertite cu ajutorul unui coach, astfel încât să te reîntorci la tine. Iar setarea obiectivului să fie din perspectiva ta, din papucii tăi. Bun. Hai să vedem întrebările voastre. Da? Hai să vedem întrebările voastre. Ce întrebări avem aici? Bun, dacă ați adresat o întrebare și nu am văzut-o, cumva mi-au scăpat pentru că sunt multe comentarii, o mai puteți rescrie, o copiați și o mai scrieți încă o dată. Încerc să mă uit aici, cam pe toate. Bun, hai să vedem. Renunț din cauză sau datorită unei lipse de încredere în tine însuți și lipsă de motivație. În momentul în care obiectivul este al tău, ești foarte motivat. Deci nu există lipsă de motivație decât obiectivul poate nu este al tău sau nu știi de ce ți-l dorești. În momentul în care știi de ce vrei ceea ce vrei, ai toată motivația din lume. De ce este important pentru tine? De ce este important pentru tine să realizezi acel lucru? Dar nu de ce e important, de ce dă bine în societate sau în lume să realizezi acel lucru. Nu, de ce e important pentru mine personal. Da? Pentru mine personal acel lucru. Bun, hai să vedem ce întrebări aveți aici.
Cu încredere în tine, cu dorință și ambiție, pas cu pas reușești. Cât de mică este schimbarea în bine, ai o motivație care îți dă încredere și mai mult și ușor, ușor progresezi. Am o propunere pentru voi, pentru că ne-au mai rămas câteva minute. Dacă ai un obiectiv și nu ești sigur de obiectivul tău, dacă l-ai formulat corect sau dacă ți-ai făcut strategia corect, lasă-mi un comentariu cu obiectivul tău și eu te ajut să reformulezi acest obiectiv astfel încât să îți dai cât mai multe șanse să-l realizezi anul acesta. Da? Primul pas este formularea obiectivului, să ai în minte clar ce anume îți dorești, care este ținta, da? către care tu te îndrepți. Fie că este vorba despre faptul că vrei să renovezi casa sau că îți dorești o cameră nouă sau că vrei să-ți schimbi mașina, da? Sau că îți dorești o relație de cuplu fericită și împlinită, de exemplu, sau că îți dorești un copil sau că vrei să ai o anumită greutate, da? Îmi poți lăsa obiectivul tău și eu te ajut să îl transformi. Bun. După care, apoi, care este un alt motiv pentru care oamenii nu își îndeplinesc obiectivul, este faptul că nu știu să facă față eșecului. Din păcate, dragii mei, prea mulți oameni se tem de eșec. Și vă spun un lucru pentru că de câțiva ani buni lucrez cu oamenii și chiar și în business-urile de dinainte, tot cu oamenii lucram și acolo tot organizam târguri, expoziții, evenimente, interacționam cu sute de oameni în fiecare an, da? Prea mulți oameni nu știu să gestioneze eșecul și au falsa impresie că doar lor le este frică. Toți avem această frică. Fiecare om are o anumită temere, că dacă nu-mi iese, că dacă nu iese, da? Sau dacă nu o să reușesc, sau dacă nu sunt suficient de bun. Nu cred că există persoană în lumea asta căreia să nu-i apară la un moment dat cel puțin o îndoială. Însă diferența între cei care reușesc și cei care nu reușesc este că cei care reușesc observă îndoiala asta și o lasă deoparte, nu o hrănesc cu și mai multă energie și zic, ok, bun, am avut un moment în care m-am îndoit de mine sau am avut un moment de îngrijorare, e ok și au angajamentul de a merge înainte în direcția în care și-au propus, iar cei care eșuează își hrănesc această frică, se învinovățesc pentru că nu au încredere în ei înșiși și se învinovățesc și pentru faptul că au impresia că doar ei sunt așa. Și pentru că au impresia că doar ei sunt așa, își întăresc și mai mult convingerea că sunt defecți. Și în realitate nimeni nu este defect. În realitate ești unde ești, acolo unde ești. Dacă ți-ai propus să ajungi aici, este o călătorie pe care o ai de parcurs. Această călătorie va implica dezvoltarea unor abilități personale și profesionale. Abilități precum curaj, încredere, empatie, perseverență, disciplină, foarte important, da? Angajament, respectarea a ceea ce spui, respectarea unor termene, de exemplu, și apoi abilitățile profesionale din domeniul tău de activitate, da? Sau abilități relaționale, dacă este vorba despre un obiectiv de viață personală. Ești unde ești, nu ești defect, nu este nimic în neregulă cu tine. Eșecul este doar feedback. Este doar feedback că nu a funcționat strategia pe care ai aplicat-o, nu că tu ești defect, nu că tu ești insuficient de bun, ci că strategia aplicată nu este cea mai potrivită pentru a obține acel rezultat. Deci strategia este cea care nu este potrivită, nu tu ești defect, nu tu ești insuficient de bun.
Da, se poate să nu ai abilitățile necesare, dar faptul că nu ai abilitățile necesare nu înseamnă că ești insuficient de bun. De exemplu, poate că ai avut o ceartă cu partenerul și ți-ai dat seama că n-ai comunicat prea bine ceea ce îți doreai. Îți lipsește această abilitate de comunicare, de exemplu, da? Sau îți lipsește abilitatea de a gestiona conflictul, de exemplu. Eviți conflictele. Ai observat că apare un conflict, pleci, fugi, da? Nu mai vorbești nimic, ai închis ușa, este moartă în păpușoi, nu mai deschizi subiectul niciodată, never ever. Ai observat că faci lucrul acesta. Dacă ai observat că faci lucrul acesta, da, poate că nu ai suficient de bine dezvoltată abilitatea de gestionare a conflictelor. Sau nu ai suficient de bine dezvoltată abilitatea de comunicare. Însă, asta nu înseamnă că ești insuficient de bun pentru a avea o relație de cuplu. Asta nu înseamnă că ești defect. Asta nu înseamnă că ești stricat, că este ceva în neregulă cu tine, ci nu ai această abilitate, nu ai învățat această lecție încă. Și va veni viața și îți va oferi experiențe din plin, din care să înveți să îți deprinzi această abilitate. Hai să vedem. Da? Deci eșecul este doar feedback asupra strategiei pe care ai aplicat-o pentru atingerea acelui obiectiv. Nu are nimic de a face cu această idee de merit, de merituozitate a ta, că meriți sau că nu meriți, sau de a fi suficient de bun sau insuficient de bun. Bun. Hai să vedem dacă sunt întrebări. Sunt corect formulate obiectivele? Eu am zilnic de luni până sâmbătă câte 3 grupe, fiecare cu 5-6 copii, fac cursuri de engleză. Întreaga mea familie este sănătoasă, fericită și prosperă pe toate planurile. Eu am zilnic de luni până sâmbătă câte 3 grupe, fiecare cu 5-6 copii, câte 3 grupe de limba engleză, fiecare cu 5-6 copii. Bun, întreaga mea familie este sănătoasă, fericită și prosperă pe toate planurile. Da, sunt foarte bine formulate obiectivele. Aș mai adăuga aici, sunt atât de bine încât am crezut că este vorba despre realitate. Bun. De asta citeam și mă uitam aici cu atenție. Aș mai adăuga și cum te simți. Da? De tipul, sunt atât de fericită și de recunoscătoare că în fiecare zi, de luni până sâmbătă, lucrez cu copiii și am grupe de câte 5-6 elevi pe care îi învăț limba engleză și ei folosesc această limbă pentru a se dezvolta, pentru a crește frumos, pentru a împărtăși lucruri valoroase ulterior în viața lor. Adică aș mai adăuga și puține emoții aici, în momentul în care îți faci acel caiet al visurilor, da? Deci acolo aș adăuga lucrul acesta. Hai să vedem dacă mai sunt întrebări. Trebuie să știm să acceptăm eșecurile și să gândim dincolo de ele ca fiind depășite. Bun. Bun, hai să vedem dacă mai sunt întrebări. M-a mai scris aici, cred, cineva, dar nu prea îmi dau seama, nu prea înțeleg exact întrebarea, pentru că e scrisă cu multe cuvinte prescurtate. Bun. Cu încredere în tine și dorință și ambiție, pas cu pas, reușești. Cât de mică este schimbarea în bine, ai o motivație care îți dă încredere mai multă și ușor, ușor progresezi. Cred că am mai citit acest comentariu. Ok, bun, dragii mei. Nu am văzut mesajul tău, Mihaela. Nu-l găsesc. Mihaela, mă adaugă-l încă o dată la început. Acum la final. Ca să mi-apară aici. Nu mi-apare încă. Dacă este cineva căruia nu i-am răspuns, îmi mai adăugați comentariul încă o dată. Da? Mai adăugați comentariul încă o dată. Bun, dragii mei, iată că am vorbit astăzi și despre obiective, da?
Este foarte important să ne setăm aceste obiective, să avem o direcție către care noi mergem. Și să știți că atingerea unui obiectiv nu este niciodată lineară. Adică niciodată nu vei merge așa strună direct. Să atingi un obiectiv mare, un obiectiv important, este o sarcină serioasă, e o treabă importantă în viața pe care o faci, adică îți va folosi energie, vei simți de multe ori că ți-ai atins limitele, vei simți că nu mai poți, te vei simți poate obosit, te vei simți poate enervat, poate furios, însă e important să nu renunți atunci, pentru că eșecul este eșec doar dacă ai renunțat. Dacă nu ai renunțat, este doar o etapă. Este doar o etapă în atingerea acelui obiectiv. Și uneori poate că nu atingem obiectivele pe care ni le-am dorit, însă ajungem în locuri care sunt mult mai benefice pentru noi. Atingem poate obiectivele de care aveam nevoie. Iar lucrul acesta este important de știut, pentru că scopul obiectivelor noastre nu este să stăm cu carnețelul așa și să facem check, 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 da? Să bifăm, bifat, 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 bifat. Nu acesta este scopul obiectivelor noastre. Nu există un loc în care ne întâlnim cu toții la finalul vieții și ne arătăm lista cu obiective și spunem ok, eu am bifat 8 din 10, eu am bifat 7 din 10, eu am bifat 10 din 10 și am primit un premiu. Nu funcționează lucrurile așa. Ci scopul unui obiectiv este să te ajute să te dezvolți, să crești. Și chiar dacă nu atingi obiectivul respectiv, tu ai făcut progres, tu ai înaintat. Și fie la un moment dat vei atinge acel obiectiv pe care ți-l dorești, fie te vei trezi că îți dorești altceva, fie vei ajunge într-un loc în care ești mult mai bine, de exemplu, însă ai progresat. Acesta este scopul obiectivelor. Hai să vedem aici ce întrebări mai avem. Mai rămân câteva minute pentru întrebările voastre. Nu reușesc să demarez un proiect, îmi spune Mihaela, pe care mi-l doresc arzător, simt un blocaj, mulțumesc. Bun, Mihaela. Dacă îți dorești un proiect arzător, îți dorești atât de mult acel proiect, îți spun ceva, nu îl vei îndeplini. În momentul în care îți dorești atât de mult, ești foarte atașată de obiectivul tău. Și când ești atașată de obiectivul tău, adesea se întâmplă, de fapt, să întârzi îndeplinirea obiectivului. Sau poate să nu îl îndeplinești deloc. Ce ai nevoie este să setezi obiectivul, să-ți faci o strategie și un plan, să începi să execuți planul, dar să practici let go. Adică, mi-am pus obiectivul și l-am lăsat în mâinile universului. Adică nu-l țin tot timpul cu mine așa, vreau. Pentru că fericirea ta nu trebuie niciodată să depindă de obiectiv. Starea ta de bine nu trebuie să depindă niciodată de obiectiv. În momentul în care suntem în situația în care ne dorim foarte mult un obiectiv și nu îl îndeplinim, este pentru că vedem doar beneficiile îndeplinirii acelui obiectiv. Adică se poate să vezi doar avantajele pe care le-ai avea dacă ai realiza acel proiect. Și în momentul în care te gândești că wow, ce bine o să fie, ce bine o să meargă și ce fericit o să fiu în momentul în care voi realiza acel obiectiv. Dar acum sunt nefericită că nu l-am realizat. Ai nevoie să te echilibrezi din punct de vedere emoțional. Ai nevoie să aduci acest echilibru și să vezi și dezavantajele pe care le ai și minusurile pe care le ai în momentul în care vei realiza acel proiect. Dacă, de exemplu, este un proiect, să spunem, să schimbi jobul, să zicem, da? Să schimbi jobul.
Păi, în momentul în care vezi doar binele acolo, nu vei realiza acest lucru, ci îți întârzi schimbarea jobului. Ai nevoie să vezi și care este prețul pe care va trebui să-l plătești pentru realizarea acelui obiectiv, care sunt dezavantajele care vor veni la pachet cu avantajele acelui obiectiv. Pentru că s-ar putea, de exemplu, la un job nou sau la un job mai bun să câștigi mai mult, dar poate că va trebui să depui mai mult efort. Poate că va trebui să pui o cantitate de energie mai mare, mai ales la început, de exemplu. Sau poate că este mai departe de locuința ta, să zicem. Sau poate va trebui să muncești mai mult pentru că încă nu ai toate abilitățile necesare. Adică întotdeauna avem nevoie de această echilibrare cu obiectivele noastre pentru a nu ne atașa de ele. Bun. Ok. Cum se face, întreabă Radu Zamfir, Nina, dar cum se face că uneori atingi obiective la care nici măcar nu ai visat vreodată, iar alții se străduiesc o viață? Pentru că depinde de convingerile pe care fiecare dintre noi le avem. Atingerea obiectivelor depinde de credințele noastre din subconștient. Dacă tu crezi că un lucru este posibil pentru tine, atunci subconștientul tău te direcționează în direcția aceea. O persoană care crede că este imposibil pentru ea să realizeze un lucru, un ceva, se va duce într-o cu totul altă direcție. Iar obiectivele pe care le realizezi și la care nici măcar nu te-ai gândit, uneori se poate întâmpla să fie obiective sub obiectivul tău principal. Și de asta spun, setează-ți un obiectiv mare pentru că te va atrage și cu celelalte arii ale vieții sau se vor îndeplini și obiectivele care sunt mai mici, care sunt pe parcurs, de exemplu, care sunt mai micuțe. Bun. Nu mai înțeleg nimic, ai zis că trebuie să simți emoție, dar emoția creează atașament și atunci nu poți realiza obiectivul. Este diferită emoția, Gabi, de atașament. În momentul în care ești atașat de obiectivul tău, ți-ai pus fericirea în acel obiectiv. Cu alte cuvinte, gândești, nu neapărat cu aceste cuvinte în mod conștient, ci la nivel subconștient, gândești ceva de tipul, acum e nașpa în viața mea. Dar când o să obțin eu treaba aia, să vezi ce bine o să fie și o să fie numai lapte și miere. Și pentru că în subconștient există această convingere, da? Practic tu ții departe de tine obiectivul. Emoția, în schimb, ăsta este atașamentul, da? În momentul în care mi-am pus fericirea, adică m-am atașat. Sunt bine doar dacă și numai dacă. Altfel, nicio șansă. În realitate nu este așa. Emoția înseamnă în momentul în care te gândești la obiectivul tău să simți bucurie, să simți fericire, să simți împlinire. Însă, în același timp, tu să simți bucurie, fericire și împlinire și în alte contexte de viață, în viața ta actuală și în alte experiențe pe care poți să le trăiești chiar în prezent. Cu alte cuvinte, în momentul în care te gândești să-ți cumperi o mașină, de exemplu, sau cum am procedat eu atunci când mi-am schimbat mașina, în momentul în care te gândești la mașina pe care urmează să-ți o iei, de exemplu, simți această stare de bine. Wow, ce fain o să fie că o să-mi cumpăr mașina asta și o să o conduc și o să merg la mare și o să merg la munte și o să merg la părinți, la bunici, la unde te mai duci tu și o să mă simt așa extraordinar și o să fie, uite, așa, așa, așa. Însă, în același timp, să te simți extraordinar de bine și la fel de extraordinar de bine și dacă odată trebuie să mergi cu metroul, și dacă odată trebuie să mergi cu autobuzul sau și dacă mergi pe jos. Să vezi avantajele pe care le ai și în situația actuală. Da, uite că acum merg pe jos și faptul că merg pe jos fac mai mulți pași în fiecare zi, s-ar putea să fac poate 10.000 de pași într-o zi și asta menține corpul mai sănătos. Iată ce avantaje am. E ok și acum. Sunt fericit și acum fără mașină, de exemplu, sau cu mașina pe care o am. Mașina pe care o am acum consumă puțin, merge foarte bine. Ia uite ce bine.
Da? Adică să vezi avantajele și în situația prezentă. Asta este diferența între atașament și emoție. Ok. Bun, dragii mei, iată că am vorbit despre obiective și vă aștept cu mare drag în programul gratuit Restart, pe care îl începem duminica aceasta, 9 ianuarie. Durează până pe 13 ianuarie, până joia viitoare. Te poți înscrie pe ninaparaschivescu.ro/restart și primești pe e-mail ulterior toate datele organizatorice, care este linkul, unde trebuie să intri pentru a mă vedea și pentru a participa în program. Este extraordinar, vom vorbi lucruri diferite față de cele pe care le-am abordat în seara aceasta. Vorbim despre resetarea creierului, resetarea minții noastre, a tiparelor care te rețin din a-ți atinge obiectivele. Practic, astăzi am vrut să te ajut să-ți setezi obiectivele, ce îți dorești tu să obții pentru 2022, iar în programul gratuit Restart te voi ajuta să dai o restartare, un reînceput creierului tău, să pornești cu convingeri sănătoase, convingeri utile, necesare pentru îndeplinirea obiectivului pe care tu ți-l dorești, pentru că totul pleacă de la mintea noastră și de la ce avem în subconștientul nostru. Vă pup, vă îmbrățișez și vă doresc o seară extraordinară și ne vedem duminică în prima zi de restart. Ceau, ceau și pe curând!